Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Cu părere de rău anunț că acest server îl vom șterge, pe care avem noi toată salvarea noastră și toată munca noastră, de care probabil ne va fi dor. Uitați-l pe Costel, căluțul nostru. Așa. Costele, îmi va fi dor de tine. Dar, cum să zic? Pricep tu? Pricepi? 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 De ce voiam eu să șterg această lume? Fiindcă aveam prea mult lag. Dar acum merge perfect. Nu știu cât merge. Nu știu exact, dar vreo 30, 40 de FPS, ceva gen merge. Sigur merge. Mamă, ce bine merge. Na, nu cred. Oameni buni, le schimbăm planurile. Nu mai schimbăm această lume, deși ar cam trebui. Să o schimb, să nu o schimb. Ce aș avea de pierdut? În primul rând, casa asta. În al doilea rând, oile. În al treilea rând, asta. În al patrulea rând, aia. În al cincilea rând, asta. Și al șaselea rând, tot gardul. Și chesturile, chestii trese. În fine, oameni buni, cu părere de rău, cred că vom... Da, cred că știți ce vom. Dă-te oaie. Așa. Escape. Mergi la meniul principal. Single player. O ștergem. Adios, Costele. Și tot ce mai aveam pe acolo. Creăm o lume nouă. Cum să se numească? Survival. Da. Perfect. Standard. Așa. Ca game mode. Ok. Așteptăm până se spawnează această lume, pentru că nu știu de ce am avut atâta lag, oameni buni. Dar când știa lumea că o să-mi iau audio de la ea și a revenit. Așa, așteptăm. What is this? Păi, începurăm cu dreptul. Măcar nu mă dete pe... în apă, pardon. What is this? În fine. Nu contează asta. Începem de la 0. Ne facem... normal, că ne facem întâi... asta. Găină? O, dacă tot e aici, stai să prind eu. Hăp. Haide, găină. Mori! Mori, că mor eu dacă nu mor tu. Holy shit, de la câte blocuri căzui. He. Holy shit, începură cu stângul. Asta e insulă. N-am resurse foarte bune pe insulă. Da, mă așteptam la chestia asta. Da. Creăm o lume nouă din o supraviețuire. Așa. Creează o lume nouă. Așa. Acum de Doamne să funcționeze, să mă dea undeva unde nu e insulă. Și unde nu e apă. Că nu vreau să trăim într-o insulă. Că doar nu jucăm jocuri care se joacă pe insule, ci jocuri te joci din insulă, de mergi cu barca. Stranded Deep în primul rând. Da, cred că da. Ăla ar fi unul. Băi, începurăm cu dreptul. Acum începurăm cu dreptul. Dar nu mă dete în apă.
ceea ce e bine. Doar fiindcă nu mă dețin apă, nu înseamnă că e foarte bine. Stați un pic. Pe mod de 1. Da, nu mă interesează asta. Voiam să văd o hartă, dar nu contează. Cred că o să ne facem baza, nu știu. Să vedem noi. Așa. Perfect. E. M-am prins. Găinușe, găinușe. Și tu? Ce drăguț e. Aoleu, găinușe. Pardone. 24, fac un crafting table. Nu de toate, că era să-mi pun un crafting table de toate de lemn. Ce creepy arătați. Sunt disperate. Stați un pic. Să pun crafting table pe 2. Și semințe, da, cred că le las pe 1. Crafting table, aci, să nu plecați. Bă, ce faceți, bă? Găinușe, unde pleci? Haide, găinușe, cotcodac, cotcodac, cotcodac. Hai, căs, sau cum se spune. Mă uit la ele, în caz să nu plece. În caz că pleacă, sau în caz că vor să plece. Facem întâi chestia asta. Asta. Esențialul. Hop, hop, hop. Exact, exact. Aici vă țin. Sorry. Acolo vă țin, să știți. E așa. Acum poți să tai lemne liniștit. La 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 la. Și nu uitați, dacă vă place seria de Minecraft, cum ar fi, bine, asta ar cam fi cam o nouă serie. Pentru că lumea cu costela noastră s-a dus. Dar aveam lag foarte mare în ea, așa că aveam foarte multe chestii construite. Dar, nu, cred că chestia era că eram pădure și erau foarte mulți copaci și de asta îmi scădeau FPS-urile. Probabil. Aici merge perfect. Na, uitați. Ce cauți acolo, a? Ce cauți tu acolo, găină? Oare cine te-o fi pus acolo? What is this? What the... Ți-ai dat un topor. Moare. Perfect. Am murat? Cred că am murat. Perfect. Acum. Facem în următorul fel. Se face noapte, da? Ne trebuie o sabie. Așa. Timpul pentru atac. Îmi place că zice așa. Când scrie, de fapt, că nu zice. Facem așa. Așa. E timpul să minăm. Îmi place că îmi scrie așa. E timpul să nu știu ce. E timpul să faci aia. E timpul să bei aia. Băgam și ce are nevoie de găini. Stai să că vă omor eu acum. Salut! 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 Se ieșim deci ea din groapa asta împuțită.
să o stopăm că arată urât. Așa. Toporul. Văzut... Mamă, ce rămasă din zona asta. Hai să pun pe 3. Ce asta? Hustonia. Cred că e nouă băgată sau ceva. Nu. Asta pe... Nu. Asta pe 3. Asta pe 4. Așa. Perfect. Mori iepure. Găina moare din prima. Evident. Hai bă, găina. Unde ești? Acest iepure moare din prima. Bine, nu chiar din prima. Cred că ai mai de vreo una. O oiță. Vreau. Ande o lesbi. Oiță. Găsi ceva? Lână. De doamne să-mi dea și asta două. Sau fu, o ai pe aici? Da, fu. Nu mi se părut doar. Salut! Ce faci tu? Haha! Mamă, sunt oi pe aici. Nu ca prima oară. Pe insula, auzi. Pe lumea mea de zăpadă. Asta, să luăm asta. Hop. Long florate cherry. Sunt bune de decor. Auzi, de decor. Lemnul este baza în Minecraft. Mamă, deci îmi place cât de bine merge acum Minecraft-ul. Dar îmi pare și în același timp rău pentru Costel, pentru că... rău pentru Costel, pentru casa și ele. Dar ne vom face noi ceva și mai bun. Sper. Acum sper. Așa. Doamne să nu se facă noapte, cam seclitul dacă... Așa. Mergem așa. O avem și nisip din câte văd. Probabil o să mergem și pe acolo, poate găsim vreo piramidă sau ceva. Vine o găină. Asta e mină. Oh, mină. Perfect. Mină, poi marți. Măcar am piatră. E acum pentru mine piatra e destul de valoroasă. După aceea iron, vreau să găsesc să-mi fac chiar un chestplate și ele. Pentru că momentan sunt gol. Bine, nu gol la propriu, are haine caracterul, dar... Dar. Putem să ne facem o casă subterană, dar... nu prea am chef. Așa. Perfect. Așa. Pământ nu mai am. Le aruncai. În fine, pun asta. Face noapte o... nu. Au. Ce tare. Stai, opțiuni. Uș.
Doamne, greu. Pașnic. Ușor. Escape. Dat, auzi. N-am chef de bătaie cu zombie. Na, nu-l omor. E păcat de el. E mic. Dar de tine nu-i păcat. Ești adult. Vino încoace. Unde ai fugit tu? Mori. Aici fost să-i... Nu contează ce lemn. Numai lemn să fie. La piatra am vreo 33. Hai să-mi pun aici și ea crafting tabla mea. Glumeam doar, crafting table-ul. Mamă, cât e găini. Tu mori. Perfect. Tu mori. Perfect. Și ouă. 2, 3, 4. Ii, ce noroc, găinușe. Pentru geamuri. Ce? În fine. Asta nu contează. Pentru că ciupercă. O, mai multe. Ce? Cu ce se iau astea? De probabil cu foarfeca. În fine, oameni buni, sper că v-a plăcut acest episod, mini-episod de Minecraft. O să continuăm și o să facem mai multe în episodul următor. Probabil și o casă. Dar dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!